profesor, cum apreciați dumneavoastră metodele, cât de utile au fost cântecele pe care le-a folosit acest grup pentru a-și atinge scopul respectiv? Pentru că Simone a utilizat în activitatea lui cântece populare sau cântece foarte cunoscute. Acest lucru a dat posibilitatea la interacțiunea dintre cei care participau la activitate și cel care conducea activitatea. Este o modalitate deosebit de interesantă, deosebit de bună și care creează exact stadiul acesta de interactivitate. Pentru că nu poți să faci o activitate în care tu prezinți, iar cei care urmăresc, practic, sunt inerți la tot ceea ce prezinți. Nu participă. Da, nu participă și atunci important e ca cei care sunt de față să participe la această activitate. Chiar dacă performanța muzicală nu e chiar categoric, nu se urmărește. Nu se urmărește performanța muzicală. Și dumneavoastră cu corul totuși folosiți metoda muzicii populare, așa cum o folosiți și categoric. O folosim pentru că în această situație punem pe oameni să interacționeze, să se simtă foarte bine în colectiv și să mai dorească să participe la asemenea activități. Ok, mulțumesc deocamdată. O să trecem mai departe. Tot pe același. Așa. Domn profesor, cum procedați dumneavoastră pentru a vă asigura că persoanele mai în vârstă din cor nu tulbură mersul repetițiilor pentru o piesă anume? În general, se lucrează cu toate vocile. Așa și începem repetiția. Chiar dacă în prealabil există posibilitatea studiului individual, în sensul că fiecare primește linia melodică, versurile și lucrează în ritmul său propriu, dar după aceea, după ce ne întâlnim cu toți la repetiție, facem o trecere în revistă să vedem cam cum au fost învățate liniile melodice și, bineînțeles, acolo unde constatăm că, și special cei mai în vârstă, sunt probleme în realizarea, în reproducerea melodiei, se insistă mai mult pe această parte și, bineînțeles, cu îngăduința celor mai tineri care au un alt ritm de receptare. Nu pasă. Domnul Franciscan Înșel, știu că dumneavoastră aveți o mare experiență cu ansamblul Doina Trotușului. Spuneți-mi dacă ați fost pus în situația de a folosi și spații neconvenționale pentru prezentările noastre, similar cu ceea ce am văzut noi în Italia la Centrul Vincenzo Chiarugi. În cei 55 de ani de experiență, sigur că au fost și cazuri când ne-am folosit de ceea ce ne-a oferit natura. Spre exemplu, a fost cazuri când am dansat în fața unei gospodării țărănești. Au fost cazuri când ne-am deplasat și am făcut spectacol în aer liber cu tot satul, într-un spațiu mirific cu căpițe de fân. Au fost cazuri când autoritățile locale au așezat două remorci și noi am dansat pe remorcile la mașină ca să putem să fim văzuți de suflarea satului. Deci ați căutat ca să țineți cât mai aproape audiența de dumneavoastră și să fiți pe o poziție puțin mai sus pentru a putea fi văzuți. Cât mai aproape pentru a fi auziți mai bine și cât mai sus pentru a putea fi văzuți mai bine. Sigur, întotdeauna dansul se face pe o toloacă sau un tăpșan, sigur. Toloacă, da. Foarte bine. Da. Okay. Sau pe un tăpșan, ca să fim văzuți de asta, menirea, să vii cu dansul în fața cetățeanului, să fii cât foarte mai aproape de... Acum vreau să vă mai întreb ceva. În condițiile în care vom reuși să avem un mediu prietenos, așa cum am văzut în Italia, unde muzicienii cooperau cu persoane cu boli serioase, psihice sau neurologice,
credeți că dumneavoastră ați putea reuși să faceți ceva asemănător aici la noi? Sigur că putem, pentru că avem experiență din Anglia, din Franța, din Italia, unde am avut pregătiri pentru cazuri din astea mai deosebite și noi în ansamblu avem foști dansatori, că acum cântă, așa, chiar că nu mai pot să mai deplaseze, veți vedea la momentul potrivit când foști dansatori vor cânta, se vor deplasa la ore mai lente. Ok. Mulțumim. Vă mulțumim. Cum apreciați dumneavoastră că metodele pe care le-am văzut folosite de Simone pentru a-și ține apropiați oamenii cu probleme cu care lucrează, pot influența și metodele cu care veți lucra dumneavoastră în viitor? Având în vedere că o formație corală sau instrumentală este alcătuită din oameni de diferite vârste, este necesar ca tu, ca dirijor, să găsești cele mai bune modalități, să fii cât mai apropiat de oameni, să le dai încredere, pentru că fără să vrea, ei concep că nu pot să facă față unor cerințe prea înalte și atunci tu, ca dirijor, trebuie să cauți modalitatea să-i încurajezi, pentru că altfel ajungi în situația să se considere inutil și atunci se retragă. Deci, practic, dumneavoastră, unele lucruri deja le folosiți în ceea ce lucrați. Iar metodele pe care le-am văzut că le folosește Simone sunt extraordinar de bine venite în rândul publicului, în rândul celor care participă, mai ales că ei aveau vizibile dizabilități, cu toate că în cazul nostru aceste dizabilități nu sunt vizibile, dar fiecare și le recunoaște în sine. Dificultățile pe măsură ce avansăm în vârstă. Da. Vă mulțumesc!